Ok, deci salut. Am descoperit chestia asta de mult, dar am uitat să fac un video cu ea. Deci, hai să începem. Dacă e gamer, hai să mă încerc pe mine. Nu. Da. Nu. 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 N-am sister. N-am, adică am o soră. Nu. Nu. Da. Nu. Nu. Da. Nu. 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 Fallout 4. Nu. What? No. Faimos pe naiba. Mă rog, nu, că poate vei avea un viitor. Deci tipul ăsta e... Nu joc de Sims. Da. Da. Nu. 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 Eu sunt. Fii atent aici. Fii atent aici. Eric Alexandru. Ok. Send. Okay, let's send. Okay, okay. Send. Play again. Nu. Hai să ne gândim la Jason să dăm. Zic și eu. Nu. Nu. Da. Da. Nu. Nu chiar. Da. Nu e femeie. Nu. Asta nu mai știu sigur. O să spun probably. Nu, asta știu sigur. Nu e mort. Da, de ce nu? Member of the Avengers? No. Link with Batman? No. Your character European. Aici nu sunt sigur și o spun don't know. N-are păr. Ca o întrebare capcană. O să aleg don't know. No. Probably asta chiar nu știu. Like using guns, yes. Nu a jucat în James Bond. Nu joacă GTA 5. Sau nu știu. Parcă să zic probably. Nu, fraiere. Nu. Leonardo DiCaprio, Jason Statham. Ok, deci l-am făcut pe tipul ăsta de 2 ori. Sunt șmecher. Deja îl fac praf. Ok. Întrebare. Nici nu știu pe cine să mai, la cine să mă mai gândesc. Hai să ne gândim. Nu știu. Să mă gândesc la Gigi Becali. Da. Nu e gamer. No under their full name. Da. Ok, deci deja știu la cine se referă și hai să continuăm. O lăsăm pe Gigi Becali pe... Pardon. Pe următoarea chestie. Deci... No. No. Da. Și acum vine momentul... Nu... Da, da. Yes.
Nu. Da. Nu. Ok, nu știu de ce mi se blochează. Nu e pop full pe... Ioi, știam că se referă la Cristi. Cristi, hai mă că mușcă ăsta. Ok, chestia asta e super. Deci, hai să începem. Da, trăiește în România. Nu. Viziunea nu e dintr-o carte. Nu cu niciun câine alb. Nu e niciun fel de muzician. Nu știu dacă are o sabi. Tigi Becali. Da, are mai mult de 40 de ani. Probabil. Nu e mort. Nu. Da. Nu. Cred că da. Ioi. Da. Ok. That's awesome, man. Hai să ne gândim la Giovanni Becali. Da. Nu e gamer. Is your character referred to with a honorific title like Mr., Mrs., Master, Doctor? Da, Don Giovanni. Nu e pe zi președinte, nu. Nu e Giovanni, nu e polițian. Nu. Da. Nu. Nu e mort. Nu. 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 Nu, mă. Nu e niciun profesor. Probabil că au murit oameni. Aici nu știu. Hai să spunem yes. Cred că da. Don't know. Nu știu dacă poartă. E bogat, nu? Nu are niciun piercing. Nu e Nuțu Cămătaru. Deci nu e Nuțu. No. Name. Ok, deci Giovanni Becali. Send. What? Asta înseamnă să fii mafiot. Play again. Deci, nu e YouTuber. Da, e cunoscut în România. Încercăm iarăși cu Giovanni Becali. Nu e niciun cântăreț. Nu știu dacă e politician. Da, trăiește în România. Nu. Nu. Nu e mort. Nu e niciun președinte. Nu. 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 Da. Nu, nu e nicio balenă. Sirena movie. Da. Nu. Probabil. Da, e real. Clues. Nu. Probabil nu știu dacă are un Golden Retriever. Retriever sau cum se citește. Nu cu nicio biserică. Probabil nu știu câți ani are. Nu, e alb în toată firea. Da, e rău. What? Mi-a dat pe Vișinescu. Ok, deci